Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru marți, 28 iulie, o zi în care coborâm cu picioarele pe pământ. Este o zi în care putem primi dovezi, da, acum că ceva se rezolvă, dar tot ziua de marți vine și ne poate aduce în față și tot felul de revelații. Avem la grad exact un sextil, Soare în Leu, Uranus în Gemeni. Deci e o zi cu revelații, e o zi cu foarte mult curaj și poate, știu eu, să fie și o zi în care avem curajul necesar să facem ceva pentru noi. Este o zi care favorizează tot ceea ce ține de muncă, tot ceea ce ține de răspunsuri importante pe care le putem primi. Bineînțeles că pot fi și răspunsuri care ne schimbă așa direcția. Chiar și așa, totuși e ziua lui Marte, da? Marte în continuare e prin Gemeni, face o quadratură cu Venus de prin Fecioară și aici, bineînțeles că ne mai poate aduce tot felul de lucruri complicate. Da? Însă, părerea mea este că suntem puțin puși cu picioarele pe pământ și e bine totuși să nu fim prea ascuțiți la limbă în perioada aceasta, pentru că anumite evenimente care se petrec, pentru că anumite lucruri care apar, chiar dacă inițial sunt îmbrăcate așa într-o haină mai puțin plăcută, ele în profunzime au un rol pozitiv. Și avem așa, Marea Preoteasă și Puterea. Ei, uite, o zi de marți în care e posibil să primim tot felul de informații care să ne agite puțin, dar bineînțeles că este și o zi de marți care ne ajută, așa cum spuneam, să coborâm puțin cu picioarele pe pământ. Pot fi și răspunsuri pe care le primim, inițial nu ne plac, dar măcar ne liniștim. Da? E un moment în care spunem, domnule, uite, hai să stau eu puțin deoparte de o anumită luptă. Atenție de asemenea în ziua de marți, pentru că e posibil să vedem tot felul de oameni prin jurul nostru că o iau puțin razna. Da? Mi se recomandă să fim puțin mai prudenți. Da? Bun, hai să vedem și un mesaj oracol, să văd de unde iau. Dacă n-ați văzut previziunile pentru săptămâna asta, vă invit cu drag să o faceți, da? Pentru că miercuri avem la grad exact o lună plină în Vărsător, unde e și Pluto implicat, da? E și Uranus pe acolo implicat și luna plină să știți că se simte și miercuri și joi și în ziua de vineri, deci vă aștept cu drag pe aplicație să vedeți ce se întâmplă pentru semnul vostru zodiacal pe această lună plină. Au apărut pe rețelele de socializare mici părți așa de câteva secunde pentru fiecare zodie, da? Deci nu e mesajul complet. Dacă vreți mesajul complet, intrați în aplicație, vedeți gratuit ce se întâmplă. Bun, din oracol. Din oracol, în primul rând, avem o broască țestoasă la baza pachetului, deci ni se cere să luăm lucrurile încet, sigur. Este o zi de marți în care e posibil să întâmpinăm și mici mari blocaje, dar în egală măsură poate să fie și o zi de marți cu revelații. Da. Și avem vulpea, o persoană plină cu resurse, o persoană inteligentă, o persoană care știe să vâneze, să negocieze. Iar apoi avem coșul cu fructe, recunoaștere după merit, abundență. Este o zi de marți în care să știți că putem primi tot felul de vești așa surprinzătoare, chiar legate de sfera aceasta a abundenței, de ce nu? Iar apoi avem ochiul, abilități psihice, ai încredere în intuiția ta. Deci poate e o zi de marți în care aflăm un adevăr, o zi de marți în care ne luminăm mintea în legătură cu o informație pe care o așteptăm de mult timp, dar eu așa cred că este și o zi de marți care vine cu tot felul de revelații pentru toată lumea, mai ales că este și o zi care, așa cum spuneam eu, cred că ne aduce cu picioarele pe pământ. Chiar dacă pentru unii dintre noi acele informații posibil să nu placă, asta este, pentru alții poate să fie și acel moment de aha, da? Sau acel moment în care ești așa împins de la spate să faci ceva. Bun, pentru fiecare zodie în parte vreau să văd ce se întâmplă, pentru că fiecare zodie în parte este impactată diferit în ziua de marți, așa că vă invit cu drag pe aplicația mea să vedeți ce se întâmplă pentru semnul vostru zodiacal. Vedem și cărți de tarot pentru fiecare zodie, te aștept cu drag, instalează aplicația, intră, poți vedea gratuit, îți apare un mesaj, vezi reclamă pentru deblocare, vezi reclama și apoi te uiți în liniște și face 30 de minute la videoclipul respectiv. Bineînțeles că au apărut și previziunile pentru luna august, partea de tarot, vă invit cu drag să le vedeți pentru că urmează o lună ceva mai întunecată. Vă spuneam și în previziunile pentru săptămâna aceasta. E o lună mai specială, să zic așa, da? Mai specială, mai diferită.
și care, da, ne poate invita să ne întoarcem puțin la noi, să vedem realitatea poate chiar diferit. Bun, dragilor, vă invit pe aplicație să intrați, să vedeți ce se întâmplă pentru zodia voastră. Tot acolo aveți și meditația, cei 7 pași magici către noua eră, unde trecem împreună prin cele 7 porți, primim 7 chei. E o meditație pe arcanele de tarot. Da? Și tot acolo aveți acel mini curs în care explic pentru fiecare arcană de destin care e darul sau care sunt darurile, da? Care e umbra, care e lumina, care sunt cheile pentru a reuși să te aliniezi cu ceea ce ți se pregătește sau pentru a te alinia cu energia ta cu care ai venit. Cam atât. Vă îmbrățișăm, vă iubim și ne vedem pe aplicație.